Cel mai bine este să te compari cu tine ieri decât să te compari cu mine azi. Compară-te cu tine ieri. Pentru că dacă te compari cu mine azi, sunt două variante în esență. Ori ești mai bun ca tine și atunci te frustrezi, ori ești mai slab ca tine și atunci te infatuezi. Adică ți se umflă ego. Înțelegeți? Bunic mea avea o vorbă bună, zice, se umflă tărâța în tine. Și atunci compară-te cu tine ieri, pentru că în felul ăsta îți hrănești mindset-ul de progres. În felul ăsta zici, ok, cât am progresat față de ieri, cât am progresat față de ieri. Și asta e o întrebare excepțională pentru perfecționiști. Cea mai bună întrebare care vindecă perfecționismul este cât am progresat. E cineva perfecționist aici în sală? E cineva care cunoaște pe cineva perfecționist? Dați-le cadou această întrebare de la mine, nu mă întrebați de unde o știu. Nu întrebați pe cine a ajutat, cât am progresat. Pentru că perfecționiștii, în momentul în care termină un proiect, își pun cea mai proastă întrebare posibilă de pe suprafața pământului pentru un perfecționist. Și întrebarea este, ce a mers prost? Termină un proiect, zic, ce am greșit. Și nu fac decât să autoflageleze. Și vorbesc în special pentru experți acum. Experții au tendința spre perfecționism. Și întrebarea vindecătoare este cât am progresat.